Iată, în piață, domnule, și se apropie sărbătoarea Halloween a tuturor dracilor. Pentru ce sărbăm noi creștini ortodoxi toți dracii când trebuie să sărbăm toți sfinții și pe Dumnezeu? Ăsta cu limba scoasă, mai e cum mai e. Dar ăsta aici, ia uite ce au făcut din dovleacul ăsta. Ce propovăduiesc, moartea propovăduiesc, urâtanie. Ia uite-l pe ăsta la altul, cât de urât poate să fie. Cel care a creat aceste două sperietori hidoase pentru copii și pentru cei în vârstă. A spus el rugăciunile de seara? Nu. A spus rugăciunile dimineții? Nu. Dar s-a ostenit mult cu culori, a dat bani pe ele să facă monstruozitățile astea. Iată ce face poporul. Ori Dumnezeu Iisus Hristos a spus, pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția celor. Ia câtă rătăcire spirituală. De ce au venit toate peste români și vor veni altele din ce în ce mai grele și mai mari? Da, da, pentru că nu suntem așa cum ne vrea Dumnezeu. Priviți! Ia uitați-vă ce urâtanie! Ia uitați-vă! Cu ce se ostenesc oamenii? Doamne, iartă-ne pe toți! Doamne, miluiește-ne! Doamne, mântuiește-ne!